uite cum își învârte fructele. Am să întreb pe unele câte nu. Numai că ei sunt artiști. Sunt oameni care au lucrat în da. Nu știu să facă ceva ce alții nu știu. Păi dacă fac tot timpul, toată viața lor au fost în chestiile ăștia. Și o fac și pe zâmbătă tot. Da.